poezie. Vorbim de Tamara Mățu, poeta și profesora care și-a dedicat viața culturii. În calitate de profesoară de educație muzicală și arte plastice, le-a transmis pasiunea discipolilor săi. Acum a decis să dedice versuri diasporei și speră astfel să le reamintească de locurile dragi și, cine știe, poate cineva va dori să revină acasă. Satul cu gust de ape, unde anii mi-au crescut, ți-am făcut un cuib în suflet să te am. Satele rămân pustii, oamenii nu au locuri de muncă, iar dreptatea și adevărul nu se mai pot face auzite decât prin versuri. Este afirmația Tamarei Mățu, care pe lângă activitatea ei de bază, cea de profesoară și munca la pământ, mai scrie și versuri. Doare că mulți oameni talentați pleacă din sat, spune scriitoarea. Iar când sunt lucruri care dor, se naște o poezie pe care Tamara Mățu o înșiră pe foaie cu mult suflet. Scriitoare, n-aș zice, parcă e un cuvânt prea mare, prea mult spus, dar e o predilecție a mea și o dragoste de a scrie versuri. Și așa vorbește sufletul meu. Prin vers vorbește tot despre frumusețea satului meu, tot despre plecarea copiilor, despre problemele care sunt și care le dor. Problemele care le dor sunt că satele îmbătrânesc, copiii pleacă departe, rămân oamenii vârstnici, neajutorați. Aceasta e o problemă, dar e o problemă care tot noi căutăm soluții și ne gândim și sperăm că se vor întoarce. Profesoara a început a scrie versuri încă din copilărie, iar peste ani le-a dat viață în volumele tipărite. Ea spune că e îmbucurător faptul că lumea de la sat citește, își exprimă dorul și dragostea de baștină prin activități importante. Acum, la maturitate, atunci când sufletul a avut nevoie de o reflecție a sa, și am reflectat starea sufletului prin poezie, prin versul ce el a pornit din copilărie. Din școală se vede de acum tendința de a citi, lansări de carte. Este un proiect care 20 de cărți pentru școala ta, a fost și la noi în școală. Și m-am bucurat, copiii au fost activi și au venit. Și promovăm lucrul acesta, chiar eu îl promovez, așa cum pot la fiecare copilaj, poate și în timpul de ore de școală, și după școală, și cu vecinii mei copilașii. Poeta elogiază iubirea pentru neam, limbă și patrie, cărora le dedică o mare parte din creațiile sale. Această dragoste de sat, de baștină, am avut-o și la copiii mei și le-am spus că oriunde nu vor fi, nu vor pleca, inima lor să rămână aici, fiindcă tălpile lor au sărutat țărâna acestui sat și le-a ajutat să crească și chiar și aripile le-au crescut și au pregătit pentru zbor. Și zic că tragem nădejde și ne gândim că se vor întoarce înapoi. Dorul și dragostea de casa părintească sunt teme eterne care au servit drept inspirație pentru mulți scriitori, inclusiv pentru Tamara Mățu.